Am găsit la un episod. Lumea aia de atunci cu episodul 1, nu te uitau în tableta mea. Lumea aia cu episodul 1 am uitat să scriu și că este o lume cop. Și că e o lume cop și că am început cu, adică parcă am spus că sunt cu tine. Da. Am început o nouă serie. Am început încă una pentru că meu a trecut și el de la telefon la tabletă și a trebuit să își dea restart la tot Minecraft-ul, l-a descărcat din nou, că era că l-a cumpărat din nou. Culcă-te? Da, și cam asta e toată povestea. Începe cum știu că avem iteme și toate cele și carne, mai ales carne. Da, am stat mult după carne. Am stat mult, mai ales nu omorâ vaca aia. Nu omor. Am găsit și baiul de acacia. Mai ales o să strâng acacia. Și acum o să revin după ce strânge vărul meu acacia și facem două witch și niște fence să putem înmulți cele de două vaci pentru că aia s-a despawnat. O să revenim imediat. Și am găsit mai mult sugar. Acacia. Am revenit și am strâns foarte mult lemn, am adunat foarte mult vaci, în afară de alea două. Uite un ou. Un ou de găină. Îl aici. Nu iasă nimica. Din găină cu el. Găină. Nu am cum să dau în găină, nici măcar nu-i dă damage. În găină, iau să... În vacă. Da. Laure. Ioi, unde e intrarea, ioi? Bă, nu da în oaie, că era oaia tenjet. Mersi. Oaia tenjet a murit de mult. Găsit porc. Te la mine, porcule. Te bate Dumnezeu pentru fapta ta. Bate-l, Dumnezeule. Oh, Dumnezeule. Bă! Dă-i în el, Dumnezeule. De unde te dus așa? Să-mi să iau și o experiență. Cât ai? Un sfert de aia. Am mai puțin de tine. Da. Bă! Să-ți înveți minte. Te sparg. Hai! Bine. Bă, handicapatule, cu ce dracu te-a făcut? Tu ești așa. Dă naibii itemele înapoi. Da, bine. Hai încoace. Dă-mi itemele înapoi. Bă, fără! Bagă-le ce făcui, bă? Mi-a apăsat pe ăsta aici. Ia uite ce. Ce? Ce făcui, mă? Uite ce ai tu. Am asta în inventar, uite ideea. Când să-și dau o bucată. Aruncă-o. Ți-am spus, fără deșteaptă în lumea mea. Că nu mai e server. Bă, da, e și server și lume. Eu mai am o mână. Nu, era sigur. Unde ai aruncat-o? În ocean. Bă, dar nu pot să accesez apa. Bă, dă-mi bă uneltele, toate. Toate. Sabia, toporul, unde sunt? Așa. Ba, nu sunt. Nu sunt. Sabia lui Dumnezeu! Sabia lui Dumnezeu în mână. Bă, dă-i bă drum. Dacă nu e nimic. De cât unde ăsta și unde ăsta, o atâta? Sabia trebuia să fie. Bă, am târnăcop. Ai o? Târnăciop am. Da, e târnăciop. Revin după ce fac de o sabie. Am revenit și se pare că am găsit o mină mai încolo și Ne-am făcut să în loc să lăsăm, am găsit 4 fieri prin toată peștera, cred că au fost 10.000 de peșteri prin care am explorat vreo 30 de minute. Vreo 30 de minute, o oră jumate sau o oră, nu mai știu. Ți-am luat norocul. Da. O să iau toată sugar schimb. Trebuie să facem I will get you all. You'll all we gonna die, Shukane. You're all we gonna die. There are my sweets. Boost. Mai simt de boost. Înapoi.
Bă, ești gay dacă ajungi înaintea mea. Ești gay. Gay-ul Alex. Gamer 700 Kenjet. Oaia Kenjet, nu mai știu. Tu ești gay. Ia vrei să dau cu asta? Cu ce? Ceva. Unde ai și tot sugar cane-ul? Bă, dar sabia aia unde e? Care? Giant. God Sword. Au aruncat. O asupai. Am mormântat-o. Asta e prea mult. Hai să ne culcăm. Fuck yourself. Hai să ne apucăm de casă până atunci. Bă, dar mi se pun câte două, ești nebun? Câte ce câte două? Câte două de ăștia de sugar cane și mă enervează. Haide! Hai în cuș! Shut the fuck up! Fuck you! Frate, e puțin spus fuck you. Bă, dar de ce nu mergem să ne culcăm? Am prea multă energie din... Hai! Hai la Ce somn! energie, nici măcar nu era noapte. Când te culcai tu. Bă, nu mai sfurăi. Hai. 3, 2, 1. Hai, bă, ce faci? Bă! Tu ai început. Deci de la nici măcar nu spărsăi patul. Bă, uite acum să spărsăi. Hai. Bă, dacă mă... Hai că-l pun și ăla. Bă, dar mie mi se pune. Hai uite să... Bă, nu mi se pune. Hai un pic. Pus gata. Hai să ne culcăm. No, hai să Hai să... Și da, avem același chem. Yep. Ia tot... Echiciul. Trebuie să fac un green screen. Un așa. Cu tine. Hai încoa! Bine. Shift. Frate! Asta. Gata. Hai. Nu bucăm de casa. Am vrea să facem mai Să tare. mulțim vacile. Eu m-am pus de casă. Let's upgrade the vaci. Deci. One. Toast. Toast. Și tu vine ăștia după mine, bă. Care, mă? Boile? Gata, uite acolo ăștia fac Trebuie să pui. mai facem rost de acacia deja. Pupați-vă, mă. Pupați-vă! Pupați tu cu iubita ta, dacă vrei. Taci, mă. Da, mă, dar ce e asta de rău? Că tu ai iubită, cine ai, mă? Nici măcar oamenii ăștia, nici măcar nu știu în ce clasă sunt eu. În ta cincea, da. Bă, nu mai glumi, bă. Suntem în clasa 8-a. Mincinosul lua de osul! Bă, nu mai minți, bă. Suntem în clasa 8-a. Să știți, ăsta minte mai rău decât credeți. De fapt, suntem în clasa 4-a. Bă, Uite, suntem într-a 7-a. așa da. Like this, boy. Bă, da, ești tot în inventar, nu? Nu, nu s-a consumat. Mamă, cât de tare arăte casa asta. Mersi. Bă, da, stupă, mă, și tu cu pământ Asta, de bă, aici. după aia, bă. Hai să mai facem rost de acacia până atunci. O Pac, să... pac, Aaaa! pac. Hai că să